Dragii mei, eu am crezut că sunt numai prezentator astăzi, dar e bun. Îmi place și să organizez și nu șot bine, așa-i? Unde e Mario? Nu șot bine. Bun. Sunteți aici și mă gândesc că vă place ce se întâmplă. Să știți că și acolo sunt foarte mulți copii, foarte mulți tineri în Casa de Cultură. Nici nu m-am așteptat. Păi ce am venit și noi, am venit, unii au zis așa, am venit să jucăm. Da, zic, sunteți în program. Nu, dar am vrea să jucăm. Păi zic, nu-i bai, că o să fie program cu soliști cunoscuți care o să cânte brâuri. Păi bine, dar noi ni sunt costum popular. Păi foarte bine că ni sunt costum popular. Nu-i bai, poate să joace tătnatul. Acum e adevărat că pe la Rusca Ceregova, pe acolo, la balul izmenelor, trebuie să vă spun musă, o întâmplare până se pregătesc ei. Trăia Dumnezeu să-l odihnească Mihai Stepanescu și îmi spune, ia-ți camera de molărit de la TVR și vin o să filmez balul izmenelor. Gata, vin. Știi să joci brâu, normal. Știi ardeleană? Știu. Bun. Ce nu mi-a zis omul ăla? Că nu știu-o, el a crezut că mi-s cu scaun la cap, da. Ia că eram blondă. Nu mi-am luat costumul popular. Ajung acolo, pun camera, dăm drumul să filmăm. Ce credeți? Voiam să intru la brâu. Păi dar ce credeți că m-a lăsat careva să intru? Păi ce, Doamnă, să fii dumneavoastră de la televiziune, de aici nu intră numai omul care macăr să aibă un lăibăruț, macăr să fie cu niște cotrânți, o poală, dacă e fată, bineînțeles, femeie. Vreau să vă spun că am împrumutat atunci de la Stana, de la bunul Dumnezeu să-l oginească, eu zis, mă, dați-mi costum la fata asta, că nu mai îmi stăteau picioarele pe loc, că vreau să joc. De aceea le-am spus și eu copiilor care au venit de pe sate, nu i-am întrebat din ce sate sunt, acolo în Casa de Cultură, au venit îmbrăcați în costum, fără instructor, fără nimic. De eu mă gândesc că îi primim la joc, nu? Păi primim, că stați de ai noștri. Bun, atâta, m-am liniștit. Hai că ai noștri s-au pus, s-au așezat și dacă cu tinerii ai lui Alin Olan, așa am făcut, să-i prezentăm pe fiecare în parte, așa fac și cu voi, chiar dacă vă știu foarte bine. Dar m-am gândit așa, că dacă ei au primit aplauze la scenă deschisă, apoi și acești instrumentiști care au, ca să zic așa, nu doar experiență, în ansambluri profesioniste, în ansambluri de renume și nu numai, și ei trebuie să pățească la fel aici la Ruga de la oraș. N-am să vă întreb de ce ați venit la Rugă, că la voi știu clar de ce ați venit la Rugă, dar vreau să vă întreb pe fiecare în parte cum vă simțiți astăzi. Bine te-am găsit, Felicia. Vreau să salut toți invitații noștri de la Rugă. Vreau să vă spun că nu m-am întâlnit de mult timp cu această prietenă, Felicia, și sunt foarte emoționat pentru că nu știu ce va cânta prima melodie. N-am știu ce zice, bun! Bun, hai să vedem. O melodie frumoasă de la mine din câmpie. Ia să vedem. Nu scapi, n-ai cum să scapi. Da. Cum te simți astăzi? Excelent, excelent. Atât asta. Și mă bucur că ne-am văzut după atâția ani. E adevărat. Foarte mulți ani, foarte mulți ani. Să știți că mulți dintre colegii mei nu m-am mai întâlnit de foarte multă vreme, cu unii dinainte de criza sanitară, dar iată că bunul Dumnezeu ne-a adus împreună la bucurie și la veselie. Hai, țu cu sufletul tău, cu tine am mai văzut. Cum mă simt, nu? Da. Grozav. Sunt pentru prima oară aici la Caransebeș, La Rugă și eu pentru prima dată. Da, e fain, îmi place. Îmi place, multă lume, e fain. Bun. Și e prima zi. E doar prima zi. Cristi. Și că Cristi, Felice, să mă lași ușor. Țu cu sufletul tău. Ceregova mea dragă. Omul ăsta, toți sunt instrumentiști valoroși, dar omul ăsta, atâta bunătate are în suflet și atâta creativitate în tot ceea ce înseamnă cântecul popular, să știți că a ajutat mulți interpreți. Poate că unii dintre noi nu i-am menționat de câte ori trebuie numele pe scene sau unde am fost la cântat sau în spectacole. Dar să știți, Cristian Oșiga a pus o piatră la temelia multor soliști vocali și merită tot respectul nostru, mai ales pentru bunătatea pe care o are în suflet. Zi-mi cum ești astăzi, Cristi. Sunt foarte bine, mă bucur foarte mult că ne-am revăzut, că m-am văzut cu caransebeșenii noștri din zona noastră, eu fiind de la Tregova. Sper să ne vedem și cu alte ocazii. Și bun, acum un ropă de aplauze pentru oamenii ăștia faini. Așa, bun. Cântăm ceva?
Hai să vedem ce iasă între timișenii și cărășenii din Banat. Din orașul florilor, lume dragă, și din țara Doinelor, lume draga mea, am venit cu bucurie, lume dragă, la oameni geomenie, lume draga mea. Doamne ajută la tădnat, o lai la lai la la la, gi la un capăt la altul, lai la lai la, vă aduc și-am adunat, lai la lai la la la, rouă de când ce curat, lai la lai la. Poarta-ne deschisă largă, lume dragă, pentru ai cu suflet curat, lume draga mea. Și mie pragul ne-a trecut, lume dragă, nu mai plecat nici când, lume draga mea. Doamne ajută la tătnatul, lai la lai la la la, gi la un capăt la altul, lai la lai la, vă aduc și-am adunat, lai la lai la la la, rouă de când ce curat, lai la lai la. Traiul bun nici când nu pierde, lume dragă, cât ține gustul la miere, lume draga mea. Cât mâncăm o pită bună, lume dragă, și cântăm doi noastră bună, lume draga mea. Doamne ajută la tăgnatul, lai la lai la la la, gi la un capăt la altul, lai la lai la, vă aduc și-am adunat, lai la lai la la la, rouă din când ce curat, lai la lai la. Banatul nostru primește, lume dragă, omul care-l iubește, lume draga mea. Ardeleni-ori Moroșeni, lume dragă, ardeleni și frați olteni, lume draga mea. Doamne ajută la tătnatul, lai la lai la la la, gi la un capăt la altul, lai la lai la, vă aduc și-am adunat, lai la lai la la la, rouă de când ce curat, lai la lai la. Maică-n lume, hei, hai, hai, departe de lângă cine, of, maica mea. Am plecat, sufletul-mi plânge, hei, hai, hai, dorul inima-mi fărânge, of, maica mea. Și oricât mi-ar fi ce bine, hei, hai, hai, maica dragă, nu-i cu mine, of, maica mea. Hei, hai, hai, gândul meu e tot acasă, of, maica mea. La mama dragă și bună, hei, hai, hai, că-i sigură și bătrână, of, maica mea. Și ce-mi plac și se dingește, hei, hai, hai, la viața ce o trăiește, of, maica mea.
de Tiberiu Cel, un cântec cunoscut, ia uzi. Frumoasă veșina noastră, scoace capul pe fireastră, să văd chip frumos, drag și luminos. Frumoasă veșina noastră, scoace capul pe fireastră, să văd chip frumos, drag și luminos. Au inima mea, ce frumoasă e dragostea, că eu când trăiesc tot am să iubesc. Au inima mea, și ți-o făcut dragostea, că eu când trăiesc tot am să iubesc. Ce bogăție de cântece ne-au lăsat oamenii ăștia faini, artiști mari ai Banatului. Aseară trecui călare pe la poarta dumitale, ce zărit la lumânare n-a judecare. Aseară trecui călare pe la poarta dumitale, ce-am zărit la lumânare n-a judecare. Au inima mea, ce frumoasă e dragostea, că eu când trăiesc tot am să iubesc. Au inima mea, și ți-o făcut dragostea, că tu când trăiești tot ai să iubești. Dacă aș ști că de la cine vine năcazul la mine, aș cânta mereu tot de dragul tău. Dacă aș ști că nu-i așa, asta tot la poarta ta, că vreau să trăiesc și le iubesc. Au inima mea, ce frumoasă e dragostea, că eu când trăiesc tot am să iubesc. Au inima mea, și ți-o făcut dragostea, că tu când trăiești tot ai să iubești. Dacă aș ști că nu-i așa, asta tot la poarta ta, că vreau să trăiesc și le iubesc. Dacă aș ști că nu-i așa, asta tot la poarta ta, că vreau să trăiesc și le iubesc. Au inima mea, ce frumoasă e dragostea, că eu când trăiesc tot am să iubesc. Au inima mea, ce ți-o făcut dragostea, că eu când trăiesc tot am să iubesc. Să rămână, să vă iubească Dumnezeu și să ne vedem, Doamne ajută, mulți am la fel, și să ne vedem tot în asemenea momente frumoase în care muzica să ne pătrundă în suflet și să ne bucurăm de omul de lângă noi, de sănătate. Ăsta este cel mai important lucru pe care vi-l doresc din toată inima și vorbesc și numele organizatorilor, să fim sănătoși. Dacă suntem sănătoși, vorba aceea bătrânească și înțeleaptă, toate le putem face. Eu doar spicuiesc și doar întăresc, argumentând prin tot ceea ce se întâmplă în aceste zile aici, la Caransebeș. Spuneam că vreau să fac o legătură între timișeni, cărășeni și mehedințeni, care sunt fârtații, frătuții noștri și care s-au așezat mulți dintre ei aici în zona Banatului, fie de câmpie, fie de munte. Alții au crescut, alții au venit de ani buni de zile și sunt cumva familii mixte. Vorbim despre bănățeni și mehedințeni, da?
Fata care urmează să vă cânte, dacă n-ați ști că e de acolo, ați spune că este de-a dumneavoastră. Și așa și este. Până la urmă, este important ce simți în inima ta. Își trăiește traiul aici, în zona Banatului Montan, mai precis la Ceregova. Cântă foarte fain, pentru că a primit glasul de la Bunul Dumnezeu. Doar l-a cizelat în timp. Are talentul ăsta. Este foarte important să știi că îl ai, să conștientizezi și mai departe să-l și folosești. Pentru că la Biblie spune că dacă ți-ai descoperit un talent și nu-l folosești, este unul dintre cele mai mari păcate. Ei, fata asta știe că are glas frumos, știe să cânte fain, și ca prin Banat, și ca prin Mehedinți. Așa că mi-am adresat o provocare. Am rugat-o, este și dăscăliță de muzică. Am rugat-o să cânte bănățelește, dar după aceea să încheie, dacă se poate, cu o sârbă, două, ca pe la Mehedinți, chiar dacă noi știm să jucăm sârba, cel puțin la Orșova se joacă 2-2, da? Eu așa știu că se joacă. 2-2, da, așa am zis și eu, 2-2. Acum, în zona Mehedințului se joacă 1-1-2. Da, o să mă învețe pe mine instructorii coregrafi, cu siguranță și acest lucru. Eu vă las în mijlocul dumneavoastră pe o fată, repet, foarte talentată. Am avut bucuria să mă întâlnesc cu ea în câteva festivaluri concurs. Felicit organizatorii că au adus această formație instrumentală de la Ceregova și nu numai, dar este alcătuită de Cristian Oșiga, care să vă aducă până la urmă bucurie. Că despre asta vorbim. Muzică, bucurie, sănătate, binecuvântare de la Dumnezeu. Ionela Bădălan, dar mie îmi place să-i spun Ionela Ianoșiga. Aplauze pentru fata asta faină, vă rog eu din inimă. Așa, mi-s mulțumită. Mulțumesc frumos, dragă Felicia. Doamne ajută. Vreau să vă spun, Hristos a înviat. Mă bucur nespus de mult că astăzi sunt aici în fața dumneavoastră, alături de băieții mei din formația Cheat Music. Vă urăm la mulți ani, pentru că sunt 3 zile de sărbătoare, să fiți sănătoși, să vă bucurați de viață și eu vă poftesc la brâu, la joc și voie bună, pentru că așa este la o rugă, nu? Iar știu că dumneavoastră aici la Caransebeș vă petreceți ca nimeni alții. Dar îmi place să petrec, să nu se întâmple cum trec, dar când o să mă gândesc, dar n-am să mă pocăiesc, și ai de pentru viață, vreau să-mi spui față, au să știu că la cine, și ai de când cu mine, haideți poftiți la microfon să trăiască toată lumea prezentă. Felicitări organizatorilor și colegii mele, Stana Stepanescu, pentru tot ceea ce face aici la Caransebeș. Și-am făcut cu mingea mea, ai nu poate și neva, cât vrei să poți stănesc, nu mai bani îmbogățesc, și-ai de pentru viață, vreau să-mi spui față, au să știu de la cine, și-ai de când cu mine,
și miere, dragostea nu piere, și în sufletul rămâne an de an. Le vadă în primăvară, când au merit să floare, de răbeșor s-a băgiță la givan. Le vadă pică floare, la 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 la, iar bănești în culoare, la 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 la. Merine deșteaptă, la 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 la, face caldă, dată, numai numai și mândrulița mi-e păcat, te-am iubit și ne-am lăsat, te-am iubit și ne-am lăsat, la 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 la. Mândrulița mi-e păcat, te-am iubit și ne-am lăsat, te-am iubit și ne-am lăsat, la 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 la. Ne-am trecut că ne-am iubit și la urmă ne-am murit, și la urmă ne-am murit, la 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 la. Ne-am trecut că ne-am iubit și la urmă ne-am murit, și la urmă ne-am murit, la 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 la. Nu-i nimic în dor, nimic, ți-o fi dor și ți iubit, ți-o fi dor și ți iubit, la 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 la. Nu-i nimic în dor, nimic, ți-o fi dor și ți iubit, ți-o fi dor și ți iubit, la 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 la. După zilii să mine și ne-ai petrecut cu mine, și ne-ai petrecut cu mine, la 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 la. După zilii să mine și ne-ai petrecut cu mine, și ne-ai petrecut cu mine, la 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 la. Lasă pace cu vegea, la care rău eu părea, la care rău eu părea, lasă pace cu vegea, la care rău eu părea, la care rău eu părea, la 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 la. Veni tu cu sărutat, o ție că m-ai lăsat, o ție că m-ai lăsat, la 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 la. Veni tu cu sărutat, o ție că m-ai lăsat, o ție că m-ai lăsat, la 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 la. Mulțumim frumos! Facem și câteva ascultări frumoase, special pentru toată lumea prezentă. Giță pâsă gata, vino și răchie fătă, dacă ești dălit afară, dorul meu ce cheamă ea. Bea băgiță pâsă gata, vino și răchie fătă, dacă ești dălit afară, dorul meu ce cheamă ea. Inima nu-i jucărie și nici dragostea hățâie. Nu înțelege tu de mine, că ni sâie nu-ți vine. Inima nu-i jucărie și nici dragostea hățâie. Nu înțelege tu de mine, că ni sâie nu-ți vine. Facem și o gelană frumoasă pentru toată lumea, mulțumim!
bage duvei. Hai, vina, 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 vina seara lângă gină. Hai, vina să mă țuși, că ai bage cu zăduși. Pentru cine părinții îi las, să nu-ți mai duc doar ușa să-și până și nu mă pun ce vrei, vreau să stau cu cine nu cu ei. Hai, vina, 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 vina seara până gină. Hai, vina să mă țuși, că ai bage cu zăduci. Hai, vina, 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 vina seara până gină. Hai, vina să mă țuși. Și în continuare, mulțumim frumos, o să facem o sârbă frumoasă, așa cum a spus colega mea Felicia, una scurtă, pentru că urmează Ion Alexandrescu, colegul meu, pentru Foaie verde, botanic, crește mândră la colnic. Foaie verde, botanic, crește mândră la colnic. E sușit la oranjic, numai bine digital mic. Numai bine digital mic, numai cu digital mic. Recomandă mea bană și macisă cu fusta. Recomandă mea bană și macisă cu fusta. Cu fusta, cu mâneca, la mine nu să uita. Ea n-ai mâneca mea, cu cămașă de pe ea. Bărbățele, bărbățele, toată viața pui de lele. Și acum n-ai neputere, te gândi să faci avere. Bărbățele, bărbățele, toată viața pui de lele. Și acum n-ai neputere, te gândi să faci avere. Norocul tău eu am fost, că la toate am ținut rost, acasă și la avere, dar și la mândrele tale. Norocul tău eu am fost, că la toate am ținut rost, acasă și la avere, chiar și la mândrele tale. Cât ai fost la viața ta, de una și alta, la mine când ajungeai, te plânge și te vedeai. Cât ai fost la viața ta, de una și alta, la mine când ajungeai, te plânge și te vedeai. Norocul tău eu am fost, că la toate am ținut rost, acasă și la avere, dar și la mândrele tale. Norocul tău eu am fost, că la toate am ținut rost, acasă și la avere, dar și la mândrele tale. Mulțumim frumos, rămâne sănătoși!